Am ajuns în parcarea de la Envoc Racing. Continuăm cu jocul adevăr sau Provocare. adevăr sau provocare. Aleg provocare. Te provoc să alergi din capătul ăsta al parcării până în capătul ălălalt al parcării. Cronometrăm ca să ne dăm seama estimativ cam cât de mare este. Vrei să fac provocarea cu tine? Evident. Ne punem pe alergat până în capăt și înapoi. Și înapoi? Nu promitem că o să reușim să alergăm și înapoi. Dar ne străduim. Dar ne străduim. 1, 2, 3 și... Haide! Hai, concursie! O, Doamne! Iată că n-ai parcurs niciun bloc, mai ai! De ce te-am pus pe provocat? Aici ești între blocuri.